Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2, Dumnezeu să te binecuvinteze. Proverbele 24, da, am citit versetul 6, vreau să-l mai citesc. Prin măsuri chibzuite câștigi batalia. Samson. Ieri am terminat cu ceva repede, dar aș vrea să iau timp să merg încet. Să merg încet. De exemplu, în Africa, când, de exemplu, un anumit popor sau o anumită etnie domină într-o țară, nu dau nume că este o schemă care s-a reprodus în multe țări în Africa. Și din etnia asuprită se ridică câțiva elemente care vor să schimbe lucrurile pentru etnia lor asuprit. Știi cum cei care domină au reacționat? Au lovit în populația, în acea populație asuprită, pentru că aveau poziție poziție de dominant. Nu s-au oprit doar să închidă acei revoluționari sau oameni care vreau schimbare. Nu așa se comportă unul în poziție de dominare, nu. I-au închis pe ei, dar au și lovit poporul într-un fel sau altul pentru a da lecții. Dar de ce să-ți povestesc din Africa? Ba da, asta e tot din Africa, da? E o istorie biblică. Hai să ne gândim. Când poporul evrei erau dominat de egipteni și vine Moise și vorbește cu bătrâni și sunt bucuros. Cum reacționează Faraon? Hai să mergem acolo. Nu, pentru că aș vrea să, cum să spun, să-ți arăt dovezi că Samson nu este cel care ți s-a prezentat. Un om cu mușchi și faraminte. Nu e adevărat, nu e adevărat. În multe privințe e mult mai înțelept decât noi. Ok, hai să ne uităm. Uităm aici în Exod. Pentru că rezultate care l-a avut el, hai să le avem și noi. Apoi mai putem să stăm de vorbă. Deci, Exodul, versetul 5, da? Așa. Bun. Îți iau din Scriptura. Nu îți iau povești din nu știu ce țară. Nu, îți iau din Scriptura. Uite. Exod 5. Moise și Aaron s-au dus apoi la Faraon și au zis: așa vorbește Domnul Dumnezeul Israel, lasă poporul meu să plece, ca să praznuiască în pustiu un praznic în cinstea mea. Faraon a răspuns: cine este Domnul ca să asculte glasul lui și să las pe Israel să plece? Eu nu cunosc pe Domnul și nu voi lăsa pe Israel să plece. Ei au zis: ni s-a arătat Dumnezeul evreilor, dar nevoie să facem un drum de 3 zile în pustie ca să aducem jertfe Domnului, pentru ca să nu ne bată cu ciuma sau cu sabii. Strategic și aici. Și împăratul Egiptului le-a zis: Moise și Aaron, pentru ce abateți poporul de la lucrul lui? Plecați la lucrările voastre. Faraon a zis: iată că poporul acesta s-a înmulțit acum în țară și voi mai voiți să-l faceți să ceteze lucrările. Și chiar în ziua aceea, Faraon a dat următoarea poruncă: ispravniceilor norodului și logofeților, să nu mai dați poporului pai ca mai înainte pentru facerea caramizilor, ci să se ducă singur să strângă pai, totuși să le cereți același număr de caramizi pe care le făceau mai înainte,
Să nu le scadeți nimic din ele, că sunt niște leneși, de aceea strigă mereu, haideți să aducem jertfe Dumnezeului nostru. Să se dea mult de lucru oamenilor acestora, ca să aibă de lucru și să nu mai umble după naluci. La versetul 13, ispravniceni îi silau zicând, ispraviți-vă lucru zi de zi, că atunci când erau paie, au bătut chiar pe logofeți copiilor lui Israel, puși peste ei de ispravnicie lui Faraon. Pentru ce li se zicea, n-ați ispravit ieri și azi, că mai înainte numărul de caramizi care fusese hotărât, logofeți copiii lui Israel, s-au dus să se plângă la Faraon și i-au zis, pentru ce te porți așa cu robii tăi? Robii tăi nu li se mai dau paie ca înainte și totuși ni se spune, faceți caramizi, bani ca robii tăi sunt bătuți, și când poporul tău a fi vinovat. Faraon a răspuns, sunteți niște leneși și niște trântori, de aceea ziceți, haideți să aducem jertfe Domnului. Acum duceți-vă în data de lucrat, nu se vor mai da paie și veți face același număr de caramizi. Logofeții copilor lui Israel au văzut în ce stare nenorocită erau când li se zicea, nu se vi se scade nimic din număr de caramizi, ci în fiecare zi să faceți lucru cuvenit unei zile. Când au ieșit la Faraon, au întâlnit pe Moise și pe Aaron, care îi așteptau și le-au zis, să vadă Domnul să judece, voi n-ați făcut urâți înaintea lui Faraon și slujitorului bani că le-ați dat sabia în mână ca să ne omoare. Am luat timp să citesc ce s-a întâmplat aici. Ce s-a întâmplat aici? Moise se duce, trimis de Dumnezeu, la Faraon. Faraon nu face nimic cu Moise. Nu. Il zice doar pleacă. Nu e arestat, nu este biciuit. Dar știi unde lovește Faraon? În popor. În popor. În popor. Pentru că are poziție de dominare. Deci aș vrea să înțelegi că strategia lui Samson să lovească în Filisteni, fără că Filisteni să lovească în Israel. E multă subtilitate și tact și chibzuință. Ok, hai să citesc, pentru că ieri mă grabam, nu ce-am citit textul, hai să citesc un text bine menționat, știm, dar e bine menționat de Scriptură. Judecători 14. Și Biblia zice așa, versetul 4. Tatăl său și mama sa nu știau că lucrul acesta venea de la Domnul, că Samson căuta un prilej de ceartă din partea filistenilor. În vremea aceea, filisteni stăpâneau peste Israel. Omul acesta a avut nevoie de o strategie. Nu putea doar să se trezească într-o dimineață, sunt ales de Dumnezeu să elibereze pe Israel, hai să încep să omor filisteni doar așa. Nu, ar fi fost dezastru. A căutat un prilej de ceartă din partea filistenilor. Deci cumva filisteni, când au început prilej de ceartă, filisteni puteau să înțeleagă de ce acest om s-a supărat și a acționat așa. Uite, am avut o neînțelegere aici. Și au lăsat poporul Israel liniștit. Deși domnea peste Israel. Ai. Te lasă să te gândești. Oare așa lucrează un om fără minte? Domnul să ne lumineze.